într-un minut ce poți să spui? Vreau să spun de la bun început că noi vom vota acest guvern și vom vota acest guvern din următoarele motive. În primul rând că ne dorim să încheie aceste luni de convulsii politice. Este foarte important lucrul ăsta, nu atât pentru noi, noi suntem obișnuiți cu bătălii de felul ăsta, cât mai ales pentru cei care ne-au trimis aici și care așteaptă să se încheie odată, într-un fel sau altul. Vom vota acest guvern pentru că vrem o perioadă în care să mai și construim. Și nu putem construi atâta vreme cât va exista o luptă politică nesfârșită. Vom vota acest guvern. Vă mulțumesc.